Bine v-am regăsit, dragi prieteni, vă spune Ioan Cristian Țăran și echipa TVR Târgu Mureș la o nouă ediție a emisiunii din Zestrea Ardeale. Suntem la Râșnov, în județul Brașov și vreau să mulțumesc gazdelor noastre pentru că astăzi au făcut posibilă întâlnirea noastră cu dumneavoastră. Mulțumim în special doamnei Maria și domnului Dorel Mezei pentru că, iată, astăzi ne-a oferit ocazia să cunoaștem interpreți din zona Brașovului. Așadar, pentru început, aș vrea să invit alături de mine doi tineri talentați din Codrea. Este vorba despre Lorena și Radu Adam. Lorena, bine ne-am reîntâlnit. Bine ne-am regăsit, bine ați venit la noi în județ, bine ați venit la Râșnov. Noi ne-am întâlnit acum 2 ani la o ediție specială de sărbători, dar ai fost singură și ne-ai promis că vei veni împreună cu fratele tău, mai mic, dar de fapt el este mai mare ca tine. Da, este mai mic cu 7 ani decât mine, dar în realitate este mai mare la înălțime. Radu, bine ai venit! Bine v-am găsit, mă bucur să fiu astăzi alături de dumneavoastră și vă mulțumesc pentru invitație. Spunea Lorena că e o diferență între voi. Cred că Lorena a fost cea care te-a motivat să mergi mai mult pe calea cântecului popular. Mai aveți pe cineva în familie care cântă? Din familia noastră nu pot spune că mai avem membrii care cântă. Noi am fi primii. Lorena este prima, nu? Și nici nu am avut. Noi am început să cântăm odată, pentru că părinții noștri se ocupă cu agricultura și la Codlea, din municipiul din care suntem, se organiza la Casa de Cultură, era un grup vocal, Florile Codlei, și mergeam acolo în timpul liber, după școală. Și trebuia să stau cu Radu acasă, părinții fiind în câmp, nu aveam cu cine să las. Și am sunat-o pe mamă și am zis, mamă, eu vreau să mă duc la Casa de Cultură și nu am ce să fac cu Radu. Și atunci a zis, păi ia-l cu tine. Și zic, îl iau, dar o să și cânte. Și așa am început să cântăm împreună. Radu, cum era să stai să aștezi după Lorena? Pentru că probabil încă atunci tu nu știai cam ce înseamnă să fii artist. Pot spune că am început deodată, ea m-a învățat primele melodii și împreună am mers și la primele spectacole. Păi, știu că Radu e puțin mai emotiv, dar las, Radu, că ai vreme să fii și mai îndrăzneț, cum spune George Soria. Vezi, acum a trecut de anumită vârstă, ai mai mult curaj. Păi, eu zic să ne cânți și apoi poate mai povestim. Ce zici? Sigur. Joc, să te învârc cu foc, la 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 la, să jucăm noi doi ca în sala noi, la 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 la. Hai mândru la joc, să te învârc cu foc, la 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 la, să jucăm noi doi ca în sala noi, la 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 la. Pe sumână să te întorc, la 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 la, să-ți dau flori de busuioc, la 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 la. Vino mândra mea, nu mai aștepta, la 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 la, să ne învârtim și să chiuim, la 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 la. Vino mândra mea, nu mai aștepta, la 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 la, să ne învârtim și să chiuim, la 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 la. C-au ieșit cu toți la joc, la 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 la, între ei facem loc, la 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 la. Învârteșe-te, răsucește-te, la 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 la, să fim primi în joc și să avem noroc, la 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 la. Învârteșe-te, răsucește-te, la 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 la, să fim primi în joc și să avem noroc, la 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 la. Învârtită ca la noi,
noi, la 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 la, să jucăm noi amândoi, la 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 la. Sări mândruța mea că doar și juca, la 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 la, cum ai învățat pe la joc risat, la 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 la. Sări mândruța mea că doar și juca, la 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 la, cum ai învățat pe la joc risat, la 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 la. Fiu ieși te învârtește, la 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 la, pe sumână românește, la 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 la, să se mire lumea toată, la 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 la, ce pereche minunată, la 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 la. Ies ficior de ardeleană, la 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 la, mândru brașovean, la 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 la, ies ficior de ardelean, la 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 la, picior mândru brașovean, la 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 la. Îmi place să joc, să cânt, la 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 la, că mi-i drag acest pământ, la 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 la. Când merg seara pe uliță, la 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 la, cu a mea mândruță, la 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 la, când merg seara pe uliță, la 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 la, întâlnesc cu a mea mândruță, la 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 la, și cântăm așa duios, la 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 la, că avem glasul frumos, la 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 la. Iese lumea să ne vadă, la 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 la, ca să creadă, la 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 la, iese lumea să ne vadă, la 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 la, ne vine ca să creadă, la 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 la, și ascultă cu drag la noi, la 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 la, cum cântăm noi amândoi, la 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 la. Și cântăm de drag și dor, la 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 la, așa cum oamenii vor, la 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 la, și cântăm de drag și dor, la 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 la, așa cum oamenii vor, la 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 la. Cântecul ardelenesc, la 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 la, cu grai dulce românesc, la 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 la. Cântecul ardelenesc, la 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 la, cu grai dulce românesc, la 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 la. Frumos, la om bun și veselos.
Ștefan, bine ne-am reîntâlnit. Bună seara! Mulțumesc din suflet pentru invitație. Cu mare drag de fiecare dată, așa a fost să nu ne întâlnim, dar iată că, să vin așa mai în față, iată că de această dată am venit noi la voi să vedem ce mai faceți, cum sunteți. Cum e pe calea cântecului? Mulțumim, suntem bine. Pe calea cântecului este foarte bine. Nu am încetat nici în acești doi ani de pauzi, de pauză să ne promovăm cultura noastră tradițională, să ne promovăm obiceiurile și tradițiile noastre. Și pot să spun că rezultatele se văd chiar și după așa zisă perioadă de pauză. Nu ne-am mai întâlnit, dar n-am povestit așa despre Ștefan Bărbătăi. Ștefan Bărbătăi, mai exact, de unde își aduce cântecul? De unde vine? Ștefan Bărbătăi, mai exact, din Dacia. Zona Rupea, satul Dacia. Acolo încă se mai păstrează tradiția. Știu că am fost în urmă cu 2 ani la un bal tradițional al portului popular. Și ce mi-a plăcut la rupenii voștri și satele de lângă, sunt foarte conservatori și își duc așa cu mândrie portul și totodată podoabele astea.
ciucurii sau cănatele, cum se mai spune în, se mai spune în altă, în alte zone ale țării. Știu care o semnificație, dacă putea să ne spui care e semnificația de fapt a acestei, cum îi spune mai exact? La noi în Dacia îi spune cârpă de gât. Așa, la această cârpă. Cârpa... Ce făceau băieții mai exact cu cârpele astea? Cârpele astea, plecând de la ciucuri sau de la cănate, având în general majoritatea avem câte 5, reprezintă degetele de la o mână, așa, iar tinerii, cei foarte tineri care aveau cârpa și purtau cârpa la gât, aveau sau un tricolor sau o bentiță. E, cei care deja aveau drăguță și care erau luați aveau inelul de la mândruță, de la logodnică sau de la viitoarea soție sau chiar soție. Și atunci se vedea clar că erau luați și nu avea nimeni voie să îi ia. Așa că, dragi telespectatoare, să știți că Ștefan e luat, doar vă putem oferi în dar cântece aduse de Ștefan Bărbătăi. Mulțumesc din suflet! În putere, la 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 la, pasui din fruntea în stele, la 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 la, nu ai garduri la cărare, la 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 la, și nimica nu te doare, la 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 la. Am fost odată, la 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 la, aveam poarta descuiată, la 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 la, și pretinind bătătură, la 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 la, pălincă fără măsură, la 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 la. Coseam fânul pe hotare, la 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 la, și-aveam frate mândru soare, la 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 la, dacă vântul mă bătea, la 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 la, mândra-n brațe mă strângea, la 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 la. Dragă, la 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 la, tinerețea îi pribeagă, la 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 la, nu poți drumul să-i oprești, la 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 la, nici cu lanțuri să o legi, la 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 la, poți să-i dai și inima, la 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 la
acasă în sat, la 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 la, că-i vremea de jucat. Haide-a mândra mea, haide-a mândruliță în sat, la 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 la, că-i vremea de jucat. Haide-a mândra mea, că-i hore mare, la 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 la, țara pe răcoare, mândrulița mea. Fir verde de busuioc, la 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 la, hai mândruță, hai la joc, hai da mândra mea. Fir verde de busuioc, la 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 la, hai mândruță, hai la joc, hai da mândra mea. Că de n-ai venit, la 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 la, alta mi-ai găsit, mândrulița mea. La tata ficior, la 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 la, dorul mi-o părea ușor, hai da mândra mea. Până-s la tata ficior, la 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 la, dorul mi-o părea ușor, hai da mândra mea. Că-i făcut să fie, la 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 la, floare-n pălărie, mândrulița mea. Nu sta mândră într-un loc, la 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 la, că se poate să iei foc, hai da mândra mea. Nu sta mândră într-un loc, la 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 la, că se poate să iei foc, hai da mândra mea. Ți-s numai văpăi, la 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 la, ochișorii tăi, mândrulița mea. Hai mândro să-ți fiu eu leac, la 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 la, că știi că de minte drag, hai da mândra mea. Hai mândră să-ți fiu eu leac, la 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 la, că știu că de minte drag, hai da mândra mea. Și dragoste-i bună, la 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 la, în țară cu lună, mândrulița mea. Și dragoste-i mare, la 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 la, luna când răsare, mândrulița mea. Zona Brașovului are foarte mulți oameni veniți din Moldova, exact cum e invitata mea de acum. Și spunea că a plecat de tânără de acasă. Bine, la 17 ani, în anul 1975, atunci m-am măritat. Și am venit după bărbat, că el era aici de 7 ani. Și am zis că lucrăm câțiva ani, strângem bani și plec înapoi la Moldova să-mi fac casă. Nu mai fost, măi, Cristi. S-o ales apă, o băltoacă mare, un loc unde trebuia să fac casă și mama zice, faci casa în baltă, mama. Dar am zis că Dumnezeu mi-a dat un semn, nu trebuie acolo, eu trebuia să rămân aici. Și mulțumesc, Doamne. Anunța Săgneanca, bine, da. Ne-am reîntâlnit. Ne-am reîntâlnit și mă bucur tare mult să fiu în emisiunea ta. Și de această dată la poveste, pentru că noi tot am zis că ne întâlnim noi la poveste, hai mai în față să ne vadă mai bine Nelu de aici. Ne întâlnim la poveste, dar trebuie să vii la cântec și poveste, pentru că tu ai început de mult. Ai început la ansamblu Steagul Roșu din Brașov. Da. De mulți, mulți ani, când era director, doamna... Sava Negrean Brodașcă era directoare. Eu eram solist acolo la începuturi cu orchestra și Sorea Mare dansator. Acolo ne-am văzut. Era tânăr Flăcău cu soția lui. Și uite așa, de atunci parcurgem ani la rând, îmbătrânim împreună. E frumos să îmbătrânim. Da, e frumos să te întâlnești cu colegii de acum 40 de ani. Și să depen așa... Și noi să rămânem tot tine. În suflet. Anusa, știu că de-a lungul anilor tu ai cochetat și cu alte genuri și aici mă refer la teatru. Ai fost chiar colaboratoare o perioadă... Teatru particular din Brașov. Așa. Am colaborat vreo 10 ani. Și am tras pe dreapta, mă, zic, nu pot să mă țin de toate. Ca să le faci foarte bine... Nu poți să le iei pe toate. Și l-am luat asta doi deoparte și mă țin de cântat și de un cor. Am uitat să vă spun, am peste 50 de ani de cor în biserică. Deci scena mea e cea mai importantă, este corul din biserică. Acolo cânt eu, doar de la Dumnezeu a venit și trebuie să-L slăvești pe Dumnezeu cântând. Dar teatrul nu l-a lăsat în totalitate deoparte. Nu, m-am născut, bine, stai microb, nu stau să mai pierde vieți. Și poet, totodată. Da. Dar o de a scrie, cred că l-am avut așa, vin, am o genă, nu o spun de mândrie, că nu mă fuduresc eu cu una, cu două, dacă m-am izprăvnit, ce sunt fii de mine? Vin din familia lui Alexandri, bunica dinspre tată. Deci de acolo vine mie microbul ăla de a scrie. Și eu nu mi-am dezmințit, nu am niciodată, mulțumesc lui Dumnezeu.
cine mi-a apelat la mine să-i scriu texte pentru cântece i-am scris. Și să bucură și pe unde mergem vorbește. Spune Margareta, clipa pe unde mergem spune, ăsta mi-l-a scris Anuța. Deci, Anuța zice, eu n-am copii, dar tu ai copii, știi ce înseamnă să scrii despre fată, despre băiat, din oră și de cuscă, de toate. Asta e pe mâna becoașchi, vă arăjați de soacă-i voastre, zic. Ca și de bărbat ai scris. A, de bărbat nu mai zic, că nu a fost bărbat mai cântat în lumea asta ca eu. Și acolo morte cânt. Ce să-i fac, vrei? Dacă mi-a dat Dumnezeu darul, de ce să pun... Lumina nu se pune sub obroc. Mâna de o dai deoparte ca să lumineze toată casa. Așa că eu bucur lumea, prinde mă duc, încep cu ale mele și nu se mai termină. Ce să fac? Dacă așa v-am născut, nu pot să tac? Păi ne spui monolog. Să spui? Haide să închinăm paharul Dumnezeu să-mi țină darul. Să mi-o țină să pot scrie la tăți câte o poezie. Și am să scriu cât o-i mai fi cât ne-am cu Alexandrii. Și ne se scald în siret, musa ai ajunge poet. Și eu m-am scăldat odată, uite că am ajuns poiată. Dumnezeu știe mai bine de ce m-o trimăs în lume, că eu nu fac rău la nimeni. Aici nu-i loc de ură, cu nimeni n-am fost fudulă. Cânt la oameni buni și răi, cânt și la dușmanii mei. Dacă am spus ceva de rău, să mă ierte Dumnezeu. Și voi care mă ascultați, eu vă rog să mă iertați și să mă aplaudați. Mersi. Da, numai puțin. Ai zis că de bărbat. Da. Ai scris și de bărbat. Băi, i-am făcut un bocet și m-am dus în Maramureș la cimitirul Vesel și am căutat un mormânt cu 2-1. Ăla care îi place și beutura și muierile. Băi, n-am găsit, bă, 2-1. Am găsit mă cu paharul care plăgea coborit. Aveam un Constantian, i-am dat două șnap și l-am, băi, întins pe mormânt și stau aici, te boșesc, gata, stau. Și am început să-l boșesc. La Chișoare mai erau și femeile la, din grup. Vrei să-l boșesc? Spune. Ai, dragii mei, îmi pare bine că ați venit la mort la mine. Barbate, barbatul meu, ia că aici ai locul tău. Ia ca sunt 5 ani de zile de când vin vis la mine. Te bagi lângă mine pat încă te crezi însurat. Eu mă zbat și mă întorc, fugi de aici că ești mort. Tu te ții tot după mine, mă mir că nu ți-i rușine. Cât ai trăit, băie tare, aveai grijă de vadare. Și am un de bună seară, vrei să ai grijă de vadare. Stai acolo când stai bine, mi-i sigur, mi-i bine. Mulțumesc lui Dumnezeu că eu am bănuțul meu și mă duc pe unde vreau. Olea, cât de mă ascultai, tu aici nu erai. Dacă n-ai vrut să bei apă, am un stai cu mine groapă. Și să spun, măi, cu pardon, nici când trebuie alt om. Așa că stai liniștit că n-am de gând să mă mărit. Eu de tăti ți-am făcut ca să te știu mulțumit. Spun la lumii ca să aud că tu ai murit de șudă. De șudă că eu pe lumii m-am descurcat fără tine. Domnul a făcut dreptate, Domnul te ierte, barbate, Dumnezeu să-l ierte. Da, face parte din viață. Și mereu pe mine mă duc. Și mai dacă prind un preot în față, la mine orice. Vai, părinte, pare bine că ai venit la mort la mine. Spun acum să știi satul când e îngropat bărbatului. Și săracul preot și m-a pus ăsta în fața ei, zice. Dar asta, când îi prind, i-am la marș pe preot. Am zis că moartea face parte din viață. Nu m-a spăriat nici când a murit, nici când a venit la mine în vis, băga lângă mine în pat și spunea, fugi de aici că ești mort. Umblu prin casă singur, nici lumina nu aprind, mai văd câte umbră. Hai, tăi mai acolo, las că ai loc. Hai, du-te. Vine în umbră, pe lângă mine. Bă, nu se lasă de mine nici mort. Dumnezeu să-l ierte. Înseamnă că v-a iubit mult. Ai, nenorocire mare. Dacă o mers pe toate părțile și tot acasă vine, e bine. Acum și-o găsă locul, e liniștit. Stau și eu liniștit, că știu că nu mai ești. Nu trebuie să mai stați, văd de unde vine, să mă țării la ușă. Când de multe ori vineam de la cântare și el era ajuns înaintea mea și mă ține la ușă. Ei, acum stai acolo că stai bine. Și gata. Să mă ierte Dumnezeu. Da. Iată că
Românul s-a născut poet, dacă tot spuneați că sunteți din neamul lui Alexandri. Și nu v-ați făcut neamul de rușine? Nu, nu ne l-am făcut. Și să știi că pe multe emisiuni am fost întrebată: Doamne, dar de câți ani ești în Brașov? Sunt din 75, să cotește-ți, 48 de ani de acum. Dar zice, nu ți-ai schimbat graiul? Eu pot vorbi ca dumneata, dar sunt câtă de hainele mă strâng. Așa că lasă-mă așa să curgă, cum curge apa pe seret la vale, așa să vă gheșe, așa mă sunt să-ți bine. Păi vă lăsăm să cântați exact da, acolo. Am să-ți cânt un cântec în graiul moldovenesc, cel foarte vechi, care nu m-a stat la domnul scriptarul să mai vorbește, un accent ca bărățenii. Dar să păstează așa, de unde vine accentul ăla, de unde au venit oamenii aia acum 200-300 de ani, că eu am vrut să aduc această doină în acel grai. Ai, drag nenii, lumea mea, să mă cem cu rămâne. Ai, așa lui agicole, cu cășul la plecăță, care-i faci o pasă. Ai, drag, ne-o fost nii pe lume, om frumos cu vorbi buni. Ai, cu sumanul în patru clini, cu cășul la brumărie, tare ne-o mai fost dragă nii. Când s-o duși la câmpu, să mă duc ca să-i țu plugul. Ai, să-i treacă ziua ca gândul, să-i dau jinră și gioală, să pe mâna mie să adoarne. Ai, lumii, lumii, să iar lumii, ca mânii mă duc din cinii. Ai, să nu ce-am cunoscut ghinii, s-o-i lasa cu zălii prag, și ne-o fost nii măi drag. Ai, s-o-i lasa cu zălii mari, și ne-o fost măi drag sub soare. Să poți odată întoarce vremea înapoi,
aduni comori grămadă și din lume pleci cu pumnii goi. Cât viața e un dar ce Dumnezeu ne-a dat, dar noi nu știm cum să o prețuim. Hai cântăm la otar, bătrânule copsar, din clipa asta noi mai bun să fim. Zi de strune lăutare, pe strunele cântând, zi să ui de supărare, că de azi eu nu mai vreau să plâng. Se-nșală unii, spun că raiul-i pe pământ. Sunt roați de valul lumii și cred că trăiesc la nesfârșit. Ce ne-ar folosi la urmă dacă nu mai ne-am distrat? Și la viața viitoare prea puțin cred că am cugetat. Căci viața e un dar ce Dumnezeu ne-a dat, dar noi nu știm cum să o prețuim. Hai cântăm la otar, bătrânule copsar, din clipa asta noi mai bun să fim. Zi de strune lăutare, pe strunele cântând, zi să ui de supărare, că de azi eu nu mai vreau să plâng. Că prea mult am pus la suflet grele mult necăs, dar de azi mă leg de cântec și șterg lacrima de pe obraz. Voi sunteți, de fapt, formația, cum vă mai spuneți, Atomic, așa? Da. Eu le zic bomba atomică. De ce? De ce? Când mă duc și îi găsesc pe ei la nuntă, ei sunt bomba atomică, cât de romară. Mulțumim frumos. Să sperăm că e de bine. Bomba atomică. Să sperăm că e de bine. De bine, sigur că de bine. Acum știți cum e, poate numele astăzi, dacă ar trebui să-i mai dăm un nume formației, am dat alt nume. Așa a fost atunci la început, Viorel cu Vlad au hotărât. Ideea este că, până la urmă, strălucirea unui om nu-l dă numele, ci omul dă strălucire numelui, așa e și cu o formație. Strălucirea unei formații o dăm prin ceea ce facem. Cum exact vii din Poiana Mărului? Da, noi suntem toți de la țară și stăm la oraș. Eu sunt din Poiana Mărului, ei doi sunt de la Viorel și Florin de la Bod și Vlad de la Măieruș. Ediția trecută am avut un grup de la voi, de acolo din Poiana Mărului, un ansamblu de tinerei, de vârsta a doua, și am făcut legătura cu vesta ta. Cum e viața culturală acolo la voi în Poiana Mărului? Să știți că neașteptat de bună, pentru că sunt foarte mulți oameni iubitori de folclor autentic și pe lângă cei tineri sunt și cei mai în vârstă, să nu zic foarte bătrâni, că la suflet sunt foarte tineri și din generație în generație păstrează acel minim de sacru într-o lume tot mai desacralizată. Reușesc să transmită acest microb tinerei generații? Da, părerea mea că e ca și dragostea. Dacă iubești și faci cu plăcere, n-ai cum să nu transmiți. Și mai ales dacă sunt și părinții copiilor deschiși spre folclor, spre tradiții, spre partea autentică, dacă o să veniți odată la Poiana Mărului, chiar o să vedeți pe viu exact cum se adună ceata de vătafi, balurile care se fac, cum colindă în biserică și așa mai departe. Vă așteptăm invitația din partea voastră. Categoric. Și venim. Dragii mei, m-am hotărât. Vă spun, chiar de mâine, cât de mult eu vreau să încep o cură de slăbire. Nu mai vreau să mai mănânc, a spus la oglindă. Stop, am spus, de mâine gata. Și m-am mușcat de limbă. De vreo 30 de ani tot mă lupt cu mine. De la întâi tot vreau să încep o cură de slăbire. Dar acum s-o tărâte, vă spun pe cuvânt, n-am să mai gătesc nimic, nu am să cânt.
nu știu cum am să rezist, dar atât vă spun. Toată viața mi-a plăcut să fac papa bun, să vede. Eu mi-am pus tot sufletul în tot și am gătit. N-am făcut nimic de aiurea, așa mi-a plăcut. Și am ținut odată o cură doar cu barabule. Fără ulei, fără sare, numai vreo 3 zile. Și când se urcă la etajul 2, smulgem balustrada, soră, mergem înapoi. Și supărată pe mine mă frământ într-una. Să vedeți că într-o zi mi-a zis încă una. Mă te mai da peste cap, tu, anuță dragă, eu nu pot să-mi te închipă, eu anuță slabă. Da, eu tot visez într-una, că o să slăbesc. Țin cântarul lângă mine și mă cântăresc. Dar acum, sfătărete, pe cuvânt vă spui, am să încep din nou o cură. Mâine, de la întâi! Acest pământ am apărat ardealul sfânt. Strigau străbunii de sublie, voi sunteți fiind de Românie. Strigau străbunii de sublie, voi sunteți fiind de Românie. De cruce cu șcheienii. Hai și tu, curcanule, luptă albiorule, junii tineri și bătrâni, noi aici suntem stăpâni. Și limba și credința ne-au făcut frați cu suferința. Dar ne-am rugat lui Dumnezeu în graiul sufletului meu. Și Dumnezeu ne-a ajutat, căci am luptat, căci am luptat. Și tu, roșiorule, să vină brașovechenii, frați de cruce cu șcheienii. Hai și tu, curcanule, luptă albiorule, junii tineri și bătrâni, noi aici suntem străbunii
cheamă să ținem pruncii lângă mamă, să credem iarăși cu tărie în sfânta noastră Românie. Să credem iarăși cu tărie în sfânta noastră Românie. Sari tu, dorobanțule, și tu, roșiorule, să vină brașovechenii, frați de cruce cu șcheienii. Și bătrâni, noi aici suntem stăpâni. Sari tu, dorobanțule, și tu, roșiorule, să vină brașovechenii, frați de cruce cu șcheienii. Satul meu, ai aprins sufletul meu, ai aprins și inima, că mi-am găsit dragostea. Mândruță din satul meu, ai aprins sufletul meu, ai aprins și inima, că mi-am găsit dragostea. Că de când te-am cunoscut, la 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 la, n-am odihnă, n-a șternut, la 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 la, mă trezesc din somn noaptea, la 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 la, tare-mi bate inima, la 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 la. Niciun leac nu am găsit când e vorba de iubit. Că iubirea-i boală grea, leacul e-n inima mea. Niciun leac nu am găsit când e vorba de iubit. Că iubirea-i boală grea, leacul e-n inima mea. Că de când te-am cunoscut, la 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 la, n-am odihnă, n-a șternut, la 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 la, mă trezesc din somn noaptea, la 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 la, tare-mi bate inima, la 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 la. Ce-ai făcut, că nu pot să te mai uit. Dar de-i da să fii așa, hai să înceapă dragostea. Desfă-mândră ce-ai făcut, că nu pot să te mai uit. Dar de-i da să fii așa, hai să înceapă dragostea. Că de când te-am cunoscut, la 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 la, n-am odihnă, n-a șternut, la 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 la, mă trezesc din somn noaptea, la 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 la, tare-mi bate inima, la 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 la. Că de când te-am cunoscut, la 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 la, n-am odihnă, n-a șternut, la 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 la, mă trezesc din somn noaptea, la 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 la, tare-mi bate inima, la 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 la. Thank you.
un lăutar, măcar până luni. Închinați câte un pahar, oameni dragi și buni, și chemați un lăutar, măcar până luni. Patiman cântări s-o pună, hai lume petrece, să ne facem voie bună, că viața ne trece. Să se spargă relele din suflet și case, să răsară soarele cu zile frumoase.
fi.